Vești bune pentru fermieri. Se pot depune cererile pentru subvenții pe cap de animal la oi și caprine. Dar se preconizează și vești mai puțin bune. Fermierii ar putea fi sancționați cu până la 100% din fondurile europene pe care le-ar primi prin anumite măsuri de agromediu și zone defavorizate incluse în Programul Național de Dezvoltare Rurală 2007-2013, dacă nu respectă condițiile impuse pe aceste scheme de plăți. Sancțiunile sunt cuprinse în ordinul Ministrului Agriculturii și Dezvoltării Rurale, numărul 174 din 3 aprilie 2013, privind aprobarea sistemelor de sancțiuni pentru măsurile 212, sprijin pentru zone defavorizate altele decât zona montană, și 214, plăți de agromediu prin PNDR 2007-2013, precum și pentru nerespectarea ecocondiționalității în cadrul schemelor de sprijin pe suprafața pentru pilonul 1, aferente cererilor de plată depuse începând cu anul 2013, împreună cu anexele acestuia. Sistemul de sancțiuni aplicabil pentru cererile de plată aferente formelor de sprijin menționate se stabilește ținându-se cont de următoarele aspecte ale neconformităților constatate, respectiv neglijența, intenția, repetiția, amploarea sau extinderea, gravitatea și persistența acestora. În cadrul neglijenței, sancțiunea nu trebuie să depășească 5% din suma totală, iar în cazul primei repetiții, sancțiunea nu trebuie să depășească 15% din suma totală. În cazurile de nerespectare intenționată, reducerea procentului nu trebuie să fie mai mică de 20% din plată și poate merge până la excluderea totală din măsura de sprijin pentru unul sau mai mulți ani calendaristici. De asemenea, valoarea sancțiunilor pentru un an calendaristic nu trebuie să depășească suma totală cuvenită fermierului. Toate cazurile de neconformitate vor fi aduse la cunoștința fermierilor în scris. Precizăm că fermierul nu va fi sancționat în cazurile de forță majoră și circumstanțe excepționale.